Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Alex și haideți să jucăm o nouă mapă. Adică nouă mapă. Să continuăm casa noastră care trebuia să facem noi. Adică... nu am nimica. Uitați. Uitați casa cum a ieșit. Mie mi se pare fan față. Nu știu de ce nu am făcut cam nimica. Da. De-unde sunt mele? Oh my god. Oh my fucking god. Haideți să fac asta pickaxe-ul. Mă duc. Dacă de ce stau de el? Hai să spargem chestia asta. Și nu știu de care este... O să strâng lemn și o să dorm. O să pun pauză. Help me! M-a atacat un zombie. Când am ascultat, el deja intraseră. Vedeți acolo. Oh my fucking god. Acum ca să rapid. Trebuie să facem lemn bun. Perfect. Niște bețe. Un târnăcop. Trebuie să pun. Da, o să pun pauză când o să strâng destul piatră. Am strâns multă piatră pe aici. A explodat creeper-ul ăla nesătorit. Haideți să mergem. Facem unelte. Să facem mai multe bețe. Bețe. Oh my god, unde sunt bețe? Ah. Perfect. Facem o de asta. O de asta. O de asta. O de asta și o să pun pauză când o să strâng lemn și chestii, mâncare și da. Nu trebuie decât mâncare bunicică. Hai să culegem acum lemn ca să facem parchetul acolo jos la mine. Facem de lemn de ăsta alb sau din ăsta alb? Din ăsta. Ok, hai să strângem și o să pun pauză. Am revenit și am strâns 22 de chestii de astea. Și haideți să facem lemn. A, gata. Și am revenit. Haide, băi, întuneric. Hai să dormim. Perfect, boys. Și să facem aici parchetul. Oh, nu. Să nu vină nimica. Să facem chestia asta. Ce aici? What the fuck? Acum trebuie să acopăr. În cauza că... Nu. Te rog, zic că nu. Este. Am crezut că... naiba.
Haide, bă, este acoperit pe aici. Hai să iau, dă dirt-ul. Oh my god. Și cum se termin de săpat? Aici, săpat în ghilimele. O să revin. Ok. Și am revenit. Și plouă afară. Perfect. Aici. Tot. Acum haideți să spargem. Nu, te rog, nu. Hai să punem și uite aici. Chestița asta. Încă, na. Nu aș vrea să stau patul meu și în picioare. În aer. Mai exact. Nu înțeleg Minecraft cum poate să stai în aer. Nu înțeleg. Asta. Hai să facem un arc, totuși. Da, mai venit cu un arc. Puntenele, chestia asta nu pare ulos, asta nu crede mie. Dacă nu, ce-mi pot da, my friend? Perfect. Haideți să facem un arc. Hai să avem arc. Nu vine să cred. Avem arc. Nu vine să cred. Haide, bă. Ce să fac?
Nu știu cum să pune. Vreau să duc. Nu știu așa. Cred că o să închid aici acest lucru. Vreau să pun patul. Patul o să-l pun, uite. Uite aici. Nu, uite aici. Perfect. Ok, o să închid aici acest videoclip. Dați un like, un subscribe, distribuiți mai departe. Bye bye!